Cu toții căutăm o cocă maleabilă, elastică, care se rulează perfect. Dar întrebarea este alta. Oare un astfel de boiler este și cel mai productiv în apă, cel mai eficient? Salutare, prieteni, și bine ați revenit la un nou live. Din păcate, duminica trecută, mici probleme au făcut să sărim peste live. Iată-ne, într-o nouă duminică, un nou live, o altă temă interesantă și mai ales ingrediente de legătură. Salutare tuturor, vă salut și eu pe voi, Pescuit la Method Feeder, Daniel, Mihai, Cosmovici Marius, salutare noilor membri, vă mulțumesc tuturor. Robo Adrian, salutare și ție, salutare, salut. Vă mulțumesc de prezență. Pentru început, o distribuire a live-ului și o apreciere ar fi de mare ajutor să ne adunăm în număr cât mai mare. Salutare Claudiu, salutare Grigore, Mihai, salut. Din nou aceeași prezență în limba rusă, din păcate o să răspund la comentariu în decursul live-ului, dacă mă ajutați careva cu o mică traducere. Bun, în live-ul trecut, hai să fixez puțin camera. În live-ul trecut spuneam că, da, pentru început să-mi confirmați dacă mă auziți și dacă mă vedeți bine, dacă totul funcționează cum trebuie, să nu vorbesc de unul singur. O mică confirmare din partea voastră ar fi de mare ajutor. Da, se vede și se aude perfect. Super, mulțumesc mult, este ok. Minunat. Atunci să dăm drumul la treabă. Vorbeam în live-ul trecut despre structura unui mix și în această structură vorbeam despre ingredientele de legătură. Și mai exact spuneam că într-un mix, mai ales pentru cei aflați la început de drum, cel mai bine ar fi să pleci de la o proporție de 50%, adică 500 de grame din mix să folosești ca ingrediente de legătură. Însă, cum să spun, situațiile de pescuit de multe ori impun ca tu să ai nevoie de o cantitate mai mare de ingrediente de atracție sau ingrediente de nutriție sau ingrediente de textură și atunci oarecum renunți la alte tipuri de ingrediente, cum ar fi, de exemplu, ingredientele de legătură. Bun, și cum poți face treaba asta? Despre așa ceva vreau să discutăm în seara asta. Cum poți să reduci aceste ingrediente de legătură? Și mai ales, cum să te ajuți de aceste ingrediente de legătură ca mixul tău să se ruleze bine. Vorbeam săptămâna trecută despre ingrediente de bază, aș spune eu, ingrediente pe care cam greu poți să le înlocuiești într-un mix. Mai exact, semolina și făina de soia, două ingrediente de legătură foarte, foarte bune. Semolina, baza ei de legătură este oarecum dată se obține de obicei din grâu mai dur, deci baza este oarecum glutenul, doar că cantitatea de gluten este una foarte mică. Este un liant structural foarte bun de bază, ajută la o mecanică foarte bună a boilerului, un conținut ridicat de carbohidrați, pe când făina de soia vine în plus cu un aport de proteine.
2 secunde că am pățit aici ceva. Așa. Da, făina de soia spuneam că vine cu un aport de proteine destul de bun, o proteină vegetală, un conținut de grăsimi. Este și ea un liant foarte, foarte bun, mai mult de atât datorită are oarecum și un aport emulgator, aș putea să spun, datorită lecitinei pe care o conține. Mai avem foarte, foarte multe ingrediente de legătură. Făina de grâu, o știm cu toții, tot glutenul este baza care leagă foarte, foarte bine. Gluten care în cantități foarte mari oarecum îngreunează digestia peștilor. Glutenul ajută sau oferă o elasticitate foarte, foarte bună mixului, însă are aceste dezavantaj. În cantități mari încetinește digestia peștilor. Amidonul, putem să-l notăm și pe el la un ingredient de legătură, însă el ajută, sau tipurile de amidon, pentru că în momentul de față există și amidon cu gelifiere la rece, adică cu apă rece, însă cel mai mult amidonul pe care îl găsim din magazine, cel mai obișnuit, ajută sau strânge, coagulează, întărește la temperaturi ridicate prin încălzire. Mihai Nașu, salutare, salutare Ursu Lucian, vă salut și eu pe voi. Salutare, salutare tuturor. Să nu uităm și de o distribuire a live-ului, precum și o apreciere, pentru ca să fie ridicat mult mai mult. Un alt ingredient de legătură putem să notăm făina de orez. Ea nu ajută foarte, foarte mult la rulat, sau proprietățile pe care de rulare pe care ea îl are nu sunt unele foarte, foarte mari, însă este o sursă foarte bună de carbohidrați, are și o densitate mult mai mare. Pentru cine dorește ca boilesurile să meargă mai departe la cobră, este un plus, aș spune eu. Da. Mergând mai departe, tot pe baza asta de cerealiere, să spun, avem pesmetul, avem făina de biscuiți, care la bază, până la urmă, tot glutenul stă la baza lor. Surse foarte bune de ingrediente de legătură, leagă amândouă foarte, foarte bine mixurile. În funcție de granulație oferă și o textură mai diferită. Nu am vorbit despre proporții pe care am putea să le folosim. Aici, în funcție fiecare de mix, ceea ce vrea să-și construiască, de la un 10% până la un 40% am putea să mergem cu semolina, făina de soia 10-30%, ce mai vorbeam, nu mai știu, făinile de biscuiți 20-30%, deci o cantitate minimă ar fi undeva de un 10% la astfel de făinuri, aș spune eu. Putem să urcăm în funcție de ce îți dorești să construiești din mix.
Bun. Cosmovici Marius, făina de cânepă, ce părere ai? Făina de cânepă nu ți oferă o sursă de legătură în mix. Ea este un aport proteic oarecum, deși cantitatea de proteină pe care o conține nu este una foarte mare. Mai mult îți oferă structură și îți oferă atracție, dar o atracție bazată pe uleiuri, pe grăsimi și asta mai mult pe apă caldă. Făina de cânepă eu nu aș putea folosi-o pe o apă mai rece. Deci făina de cânepă mai mult pentru textură și pentru atracție. Bun. Vorbeam că baza ingredientelor obținute sau cerealiere obținute este glutenul. Ei bine, glutenul în sine este un liant excelent. După părerea mea, cred că, sau probabil cel mai bun liant, însă folosit în cantități mari îți îngreunează digestia peștelor. El face boilesul, dacă vreți, sau mixul, oferă acea elasticitate foarte, foarte bună. Oarecum folosit în cantități mai mari închide destul de mult și boilesul, chiar și un 50 de grame, 5% pe kilogram este o cantitate deja destul de mare și poate să provoace aceste neplăceri. Sincer să vă spun, nu sunt fan sau nu prea îmi place să folosesc astfel de lianți. Prefer alții mult mai buni, mult mai calitativ, să spun, care au și alte calități, despre care o să vorbim în scurt timp. Bun, dacă aveți voi și alte întrebări la care să vă răspund până acum despre ingredientele enumerate sau enumerate până acum, pentru că așa, mi-am făcut și o listă cu ingredientele, pentru că sunt un număr impresionant de ingrediente de legătură pe care le putem folosi. Bun, stai să mă uit peste comentariile voastre. În Nada Homemade folosesc 450 de grame de TTX, soia 100, gris 70-80, gluten 80 de grame, lapte praf 100 de grame, însă Nada este foarte nisipoasă, foarte sfărămicioasă. Problema vine de la TTX, aș spune eu. Probabil are o granulație destul de mare TTX-ul. Sau umectată modul cum ai umectat-o, pentru că din ce știu eu și de când foloseam TTX-ul cu foarte mulți ani în urmă, TTX-ul absorbe o cantitate foarte mare de apă și atunci se poate întâmpla asta, ca Nada să fie sfărămicioasă, să nu se mai lege. Adică ea inițial la început oferă elasticitate, se leagă, însă pe măsură ce TTX-ul absorbe apa, restul ingredientelor, sau nemai având apă în conținut, bineînțeles că Nada devine mai sfărămicioasă și nu se leagă destul de bine. Ce ai putea să faci aici? Eu aș scoate, spun sincer, acest TTX. În loc de TTX mai bine aș folosi o
chiar o simplă făină de porumb sau făină de floarea soarelui măcinată sau, nu știu, un gris sau o combinație din toate trei sau făinuri cerealiere măcinate. Aș crește puțin și cantitatea de soia și aș crește și puțin laptele praf. Și eu cred că mecanica ar fi cu totul și cu totul alta, mult mai bună. Chiar o nadă ieftină, simplă, ușor de făcut, fără alte probleme. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări despre aceste ingrediente de legătură, ele sunt multe. Vorbeam chiar și despre făina de mazăre data trecută. Da. Făină de năut, sincer, cred că nu am folosit niciodată. Făina de năut, cum am spus, există foarte multe. Eu prefer tot timpul să mă duc pe ingredientele simple, clasice, și vă spun și din ce cauză, pentru că sunt cel mai ușor de găsit, de procurat. Nu cred că face diferența într-o partidă de pescuit dacă folosești o făină de năut sau o făină de soia. Diferențele într-o partidă de pescuit sunt mult altele, să spun așa, față de aceste simple făinuri de legătură. Practic, rolul acestor ingrediente de legătură în boilesul este ca nada ta, ca mixul tău să se lege, să aibă o mecanică bună, boilesul să nu crape când se usucă și așa mai departe. Să poți să rulezi și așa mai departe. Nu sunt altele. Bun, hai să mergem mai departe. Spuneam că există și alte ingrediente care au alte proprietăți, adică într-un mix oferă nu doar legătură mixului sau proprietăți de legare a mixului, ci oferă și atracție sau oferă și nutriție acestui mix. Ei bine, un astfel de ingredient simplu, ieftin, foarte ușor de procurat este laptele praf. Laptele praf oferă, pe lângă faptul că te ajută ca mixul să lege destul de bine, el are și o solubilitate în apă, oferă atracție asupra peștilor. Există și aici lapte praf degresat, din care grăsimile sunt extrase. Diferențele, nu poți să zici că unul este mai bun sau celălalt este mai bun. Diferențe între apă caldă și apă rece. De exemplu, pe apă caldă, cel nedegresat ar fi potențial mai bun pentru că este mai plin de grăsimi. Și grăsimile pe apă caldă funcționează mai bine pentru că oferă energie mult mai rapidă peștilor. În schimb, cel degresat ar funcționa mai bine pe apă rece. Sincer să vă spun, în partide de pescuit nu am văzut diferențe foarte mari între degresat și nedegresat. Deci, totul ține de ceea ce vrei tu să-ți construiești, de mixul tău. De acolo pleacă totul.
Un alt ingredient, unul cu calități foarte, foarte mari, este VPC-ul, cunoscut sau foarte cunoscut în rândul celor care își produc năzi homemade sau chiar și a producătorilor de nadă. VPC sau Whey Protein Concentrate, adică proteină concentrată din zer. După cum spune și numele, este obținut din zerul rămas la procesarea brânzei. Practic se obține prin uscare, prin evaporare a apei, iar ceea ce rămâne este zerul uscat și măcinat, uscare prin pulverizare. Este o sursă foarte bună de proteine, un conținut și de 80% proteină, o proteină care este foarte ușor absorbită de către pești, foarte ușor digerabilă. Mai mult de atât, are și proprietăți solubile foarte bune, transmite în apă stimul peștilor, aminoacizi și peptide. Deci, pe lângă faptul că rulează foarte, foarte bine, oferă și o sursă foarte bună de proteină și oferă și o atracție prin, după cum spuneam, sursa de aminoacizi și peptide pe care îi transmite peștilor. Deci, uite, un ingredient pe care putem să-l folosim cu roluri multiple, atât nutritiv, atât pentru atracție, cât și pentru legare a mixului, să spun. Sincer să vă spun, vi-l recomand și eu îl folosesc și mi-este foarte greu să mă despart de el, pentru că este un ingredient foarte bun, adică sursă foarte ușor, sau este foarte ușor de digerat de către pești. Nu ai cum să ratezi un astfel de ingredient, să nu-l folosești în boilers-uri și costul lui raportat la calitatea lui este, spun eu, unul foarte, foarte bun. Bun, mergând mai departe, da, despre aceste ingrediente, deși ele oferă și deși oferă și elasticitate sau și leagă foarte, foarte bine mixul, într-un mix, cel mai bine tot timpul este să le includem, cum este și laptele praf și VPC-ul, sau asta este părerea mea, să le includem ca ingrediente de atracție. Și asta pentru că dacă le includem la ingredientele de legătură, o să avem o cantitate mult prea mare de ingrediente de atracție și atunci coca o să fie una foarte, foarte lipicioasă. Asta ar fi o remarcă spusă cel mai mult pentru cei aflați la început de drum. Bun. Mergând și mai departe, un alt ingredient care oferă calități foarte, foarte bune de rulare ar fi plasma de sânge. Plasma de sânge care oferă în același timp și o sursă foarte bună de proteină, sau este o sursă foarte bună de proteină. La fel, are o solubilitate în apă foarte bună, transmite semnale de atracție peștilor. Mai mult de atât, plasma de sânge nu intervine asupra gustului, asupra mirosului într-un boilers și mai mult întărește și boilers-ul. Îl face mult mai dur, mult mai dur mult mai rezistent, mai în timp. Da, despre VPC, adică proprietăți, mod de folosire sau procentaj de folosire de un 5% minim, mai puțin de 5% nu l-aș adăuga, puteți urca până la un 15-20% fără problemă, în funcție și de celelalte
ingrediente din construcția boilers-ului, ingrediente de atracție. Plasma de sânge, în schimb, datorită capacității sale de liant foarte bun, mult mai bun decât VPC-ul, ea se folosește în cantități mai mici. Un 5% este deja o cantitate destul de mare pe care o putem să folosim și poți urca și mai mult dacă ai mixuri, de exemplu, fish meal-uri cu cantități foarte mari de făină de pește, care ai probleme la rulaj. E bine, introducerea unei cantități de plasmă de sânge te poate salva. Mixul o să se ruleze mult mai bine. Și în același timp o să fie și rezistent, adică boilersul nu o să se sfărâme în apă. Bun. Pe lângă plasma de sânge mai avem și un alt ingredient, făina de sânge, și ea are proprietăți foarte bune de liant, însă diferența este între plasma de sânge și făina de sânge. Diferența este că făina de sânge într-o cantitate foarte mare oferă un gust mult mai diferit sau intervine asupra gustului boilersului și asupra culorii, bineînțeles, oferă acea culoare roșie pe care o vedeți la foarte, foarte multe boilersuri. Bun, mergând, făina de sânge v-aș recomanda dacă vreți să o folosiți, nu știu, până în o recomandare practică 2-3%, maxim 5%, 5% deja se simte destul de mult. Mergând mai departe, un alt ingredient foarte bun, pudra de ou. Pudra de ou care are calități de legare foarte, foarte bune. Valoarea proteică undeva 40-50%, deci vine și pe un aport de proteină în mix. Pe partea de solubilitate, pudra de ou nu stă prea bine, adică nu avem solubilitate, însă ea face boilersul mult mai tare, mai rezistent și, după cum spuneam, leagă foarte, foarte bine mixul. Cantități de folosire, puteți urca până la 100 de grame de pudră de ou pe kilogramul de mix. Aici aș putea să fac o remarcă la această pudră de ou. Există pudră de ou EP60, eu pe asta o folosesc ca și înlocuitor pentru ouă. Ea are calități, din ce am văzut și am observat, calități mult mai bune decât pudra normală de ou. Și procentul de proteină urcă undeva la un 60 până în 70%, se spune, nu știu dacă chiar ajunge la 70%. Această pudră de ou EP60 oferă o duritate mult mai bună decât pudra normală de ou. În schimb, după cum vă spuneam, eu pe asta o folosesc ca și înlocuitor de ouă, pentru că eu rulez boilersurile cu pudră de ou și nu cu ouă. Bun. Alte ingrediente, dacă suntem tot la ou, ar fi albumina de ou. Albumina care, la fel ca și plasma de sânge, doar că este un produs altfel obținut. Este obținut doar din
albușul de la ou. Pudra de ou este obținută din tot oul întreg, atât albuș cât și gălbenuș. Albumina de ou este un liant și el foarte, foarte bun, foarte puternic. Oferă precum plasma de sânge duritate boilesului. Îl face mult mai tare și mult mai rezistent în fața peștilor mici. Se poate folosi, bineînțeles, și în mixuri pentru method feeder sau în groombite-uri, însă includerea acestor mici ingrediente, doar dacă chiar ai nevoie de așa ceva, dacă ai probleme cu mixuri, ai cantități, ai cantități mult mai mari de ingrediente de textură, de făinuri de sânge, de ingrediente cerealiere și ai nevoie ca să-i oferi mixului ceva, un ingredient mult mai puternic pentru a se putea lega, pentru a putea pescui cu el, bineînțeles. Bun. Hai să mai revenim și la voi, la mici întrebări, dacă mai aveți. Ce folosești la boilers-uri ca ingrediente de legătură? Ce folosești la boilers-uri? Un boilers, eu am mai spus-o de foarte multe ori, trebuie să conțină, sau un boilers bun trebuie să conțină absolut orice. Și aici mă refer atât la tipurile de proteină vegetală, din pește și așa mai departe, din lapte, să conțină o doză bună de aminoacizi, vitamine, minerale, fibre și așa mai departe. Structura unui boilers sau un boilers bun, un boilers normal cu care să pescuiești, de cursă, mai să zicem, lungă, un 72 sau 96 de ore, 3 zile, 4 zile, trebuie să conțină acești nutrienți pentru ca peștele să regăsească în boilersul tău, în mâncarea ta, ceea ce el are nevoie în acel moment. Plecând de la această idee, acest concept de boilers pe care eu îl am, ce introduc în boilers-uri, începând ca ingredientele de legătură, după cum vă spuneam, eu folosesc ingredientele clasice, adică nu o să folosesc, cum era întrebarea despre făina de năut sau făină de lupin, ingrediente pe care le găsești greu. Pentru mine baza este soia și grisul. Doar că dozate în cantități moderate, adică nu mă duc în boilers-uri cu cantități de, nu știu, 30-40% făină de soia sau 30-40% semolină sau gris. Pentru că astfel nu mai am loc și de restul ingredientelor. Bine, nu este nimic greșit să folosești astfel de dozaje dacă ai nevoie de un boilers de atracție, un boilers pentru partide scurte. Poți să-l folosești pentru că acolo baza este cu totul și cu totul alta. Însă pentru baze, pentru partide lungi, unde ai nevoie de un boilers calitativ, un boilers de cursă lungă, este și cu totul diferit structura lui. Și atunci încerc ca aceste ingrediente de legătură pe care eu le introduc să aibă și alte roluri, după cum vă spuneam. Adică să aibă și o atracție, să aibă și o valoare proteică bună și în același timp să-mi ruleze și bine mixul. După cum vă dădeam mai devreme exemplu, VPC-ul. VPC-ul
folosind VPC-ul, un 10%, să vă spun, dacă folosești 100 de grame de VPC pe 1 kg de mix, poți reduce din această făină de soia sau griz 15-20%, adică să scazi din cantitatea ei. Și automat tu i-ai dat mixului tău și o valoare mult mai bună, o valoare proteică mult mai bună și ai dat și atracție mult mai bună. Apoi, dacă chiar am nevoie, pot să apelez chiar și la plasma de sânge, care la fel și oferă atracție, valoare proteică și durabilitate boilesului în timp, adică îl face mult mai tare, mai rezistent în apă. Nu spuneam sau nu am enumerat în seara asta despre un alt ingredient, CLO-ul, la fel și el este un ingredient, după părerea mea, destul de greu să-l înlocuiești. El este mai mult, să zic, o combinație între făinurile de biscuiți, pesmet, semințe amăcinate și aici în funcție și de producător sau de unde îl cumperi. Fiecare are rețeta lui sau modul lui de a-l face. CLO-ul, la fel și el, este o sursă foarte bună, chiar dacă nu oferă proteic, nu este foarte bun, poți suplimenta proteina dintr-un mix cu alte ingrediente, după cum vorbeam despre VPC. Uite, o donație în seara asta, mulțumesc foarte mult. Seden, sau chiar nu înțeleg numele. Da, mulțumesc foarte mult pentru donație, apreciez, dar să continuăm mai departe. Astfel poți să crești valoarea boilesului tău cu astfel de ingrediente. Da, un alt ingredient despre care nu l-am enumerat, izolatul proteic de soia. Și el este un ingredient foarte bun, o sursă foarte, foarte bună de proteină, mai mare chiar decât VPC, undeva chiar până la 90% conține proteină. O proteină destul de bună, pe care peștele o asimilează rapid, o digeră destul de bine. Diferența între izolatul proteic de soia și VPC ar fi la solubilitate, unde izolatul proteic, din ce știu eu, este mult mai slab solubil în apă decât VPC-ul. Adică ceea ce oferă, sau VPC-ul oferă o atracție mult mai mare față de izolatul proteic din soia. Ăsta este și motivul pentru care prefer VPC-ul în schimbul izolatului proteic. Izolat proteic care și el, precum și făina de soia, rulează foarte, foarte bine. Bun, vă salut și eu pe restul, toți cei prezenți. Dacă mai aveți și voi alte întrebări despre aceste ingrediente de legătură. Da, mulți aveți, nu neapărat despre boilers, putem vorbi chiar și despre grumbaituri. Acolo treburile sunt mult mai simple, mult mai ușor de făcut. Hai să vorbim despre un mix simplu, nu știu ce să zic, un mix cerealier. Totul este și în funcție de ceea ce vrei tu să-ți construiești și să pescuiești. Poți să te duci până undeva la un 30-40% cu făinuri cerealiere, adică făinuri din porumb, floarea soarelui, eu știu ce alte, diferite semințe mici măcinate. Le impregnezi cu
100-200 de grame de lapte praf. Poți să aduci un aport suplimentar dacă îți place făina de pește, dacă nu, poți să adaugi o făină de alune tigrate și imediat ți-ai construit un grumbaitz de top. Adică, pe lângă dacă vrei să vii cu ceva și mai bun și mai calitativ, ai băgat 100 de predigerată și ai rezolvat mixul. Deci acolo, în mixurile de grumbaitz sau de method feeder, treburile sunt mult mai simple, pentru că nu știu, mi se par mult mai ușor de făcut, mai simplu de făcut. Practic, nada tu o amesteci cu puțină apă și o pui pe momitor. Pescând la boiles, tu trebuie să te gândești că acel boiles este mâncat, cum este digerat, cum transmite în apă, ce structură are, ce duritate are. Ai nevoie de duritate, nu trebuie să fie elastic, să nu fie elastic, deci treburile sunt mult mai complicate. În locul făinii de grâu este mai ok să folosesc glutenul de porumb. Eu ți-aș... Poți să folosești glutenul de porumb. Eu ți-aș recomanda să crești laptele praf, totuși, mai bine decât să lași, să folosești făina de grâu, pentru că în pescuit, în pescuitul la method feeder sau în pescuitul cu momitor, peștele practic nu se satură sau nu mănâncă, nu știu cât, foarte mult din nada ce rămâne. Ce ciugulește el sunt micile particule de nadă care mai rămân. Că folosești un 50 de grame de făină de grâu pe kilogram, nu văd ceva tragic astfel încât tu să nu mai prinzi pești. Și mai ales că astfel de partide sunt partide scurte. Eu nu aș recomanda folosirea astfel de ingrediente în boilesuri și mai ales în boilesuri de cursă lungă, unde acolo contează orice ingredient, după părerea mea. Deci, într-un mix poți să lași făina de grâu fără nicio problemă, un 50 de grame chiar nu văd ceva rău în ea. Eu, după cum ți-am spus, la mixul aș scoate TTX-ul și aș adăuga o spărtură sau, uite, eu pescheam foarte mult cu mămăligă, chiar am un videoclip, mi se pare, pe canalul de YouTube postat cum făceam această mămăligă și o făceam dintr-un concentrat de pui sau pentru pui. Conținea tot felul de cereale, făină de porumb, făină de grâu și această mămăligă, concentrat de pui pe care îl făceam eu, după ce mămăliga era gata, puneam peste ea sau o simplă făină de pește sau un extract, o făină, ceva care să dea o tentă mult mai puternică. Mai adăugam o parte uscată pentru a-i oferi o mecanică mult mai bună și acolo este cheia. Și cu ea pescuiam. Deci pescuitul cu momitor nu-l văd a fi ceva foarte complicat, foarte greu. Trebuie și mai ales dacă nu vrei să îți încarci depozitul de tot felul de ingrediente scumpe și așa mai departe. Bun. Claudiu, salutare Claudiu. VPC, proteină animală, izolat de soia, proteină vegetală. Eu cred că primează proteina animală deoarece e complet de aminoacizi esențial față de cea vegetale, care sunt mai sărace și mai greu de digerat.
Da, este o mențiune foarte bună, uite, adusă de Claudiu, omisă de mine. Bineînțeles, proteina animală tot timpul este și la mine preferată, în schimb cu proteine vegetale, dar asta în conceptul meu despre un boilers, el trebuie să conțină și o proteină vegetală, și animală, proteină din lapte și așa mai departe. Sau proteină din pește, cât mai multe surse. Însă dacă privim pe ansamblu, acestor două tipuri de proteină, tot timpul prefer proteina animală. Foarte mulți spun că făina fermentează și a crește nada, dar în același timp devine și amară. Am să încerc cu acele furaje de pui în loc la TTX. Acum, sincer să spun, nu știu ce să zic. Mie nu mi s-a întâmplat ca nada să se acrească sau mămăliga. Acum depinde și ce cantități folosești sau în ce cantități le faci. Că dacă faci 50 de kilograme de nadă și vrei să o ai pe tot anul, la un moment dat, bineînțeles că se acrește. Eu făceam mămăliga direct pe baltă, proaspătă să fie, adică orice, chiar și nouă ne place să mâncăm totul să fie cât mai proaspăt, cât mai bun decât ceva vechi și de foarte mult timp. Da, probabil am emis unele ingrediente din seara asta sau le-am uitat. În mare, cam asta ar fi despre ingredientele de legătură. Rolul lor în boilers este rolul lor într-un mix este de a ne ajuta să legăm acel mix. Însă mixul nu trebuie să fie, dacă vorbim despre un mix de method feeder, nu trebuie să fie tare ca piatra sau să fie ca plastelina, un mix de boilers. Și aia înseamnă că mixul este cel mai bun. Ideea mea este să ne ducem cu ingredientele de legătură sau cu legătura unui mix astfel încât, sau până la un punctul încât acesta se leagă. Adică să nu întâmpinăm probleme să rulăm, de exemplu, un boilers foarte, foarte greu, dar nu trebuie nici acea cocă să fie exact ca o plastelină, adică cum o apeși așa să stea. Ca să vă dau un exemplu, boilersul meu, Belaceanul, nu se rulează, nu este un boiler care se rulează foarte, foarte ușor. Și pentru asta tot prinde pește. Deci să vă duceți cu ideea că un mix sau într-un mix, baza nu sunt ingredientele de legătură, ci mai degrabă ingredientele de legătură, ele trebuie doar să ne ajute sau noi trebuie să le folosim astfel până la limita în care ele ne ajută să putem rula un boilers sau să amestecăm un mix de method feeder sau un groombite. Da, uite, o remarcă, un pont, să spun, dat de Claudiu, 10 grame de vitamina C ca și antioxidant și ca atractant în nadă, în groombite. Da, dacă mai aveți și alte întrebări, am mai avea la dispoziție 10 minute. Vă aștept. Ingrediente de legătură, după cum spuneam, sunt foarte, foarte multe, dar încercați să folosiți tot timpul ingrediente care vă ajută sau care au roluri multiple. Pentru că astfel, după cum vă spuneam mai devreme, simplu fapt că folosești un
ingredient, cum ar fi VPC-ul, îți poate reduce din dozajul pe care îl folosești la ingredientele de legătură. Adică din cuantumul de 50% sau 500 de grame, tu poți să scazi din aceste ingrediente și să crești alte ingrediente de care chiar ai nevoie în mixul tău sau pentru scopul pe care tu îți faci acel boile sau acel mix. Da. Bun, dacă nu mai aveți și alte întrebări, Claudiu, dacă între gris și soia ai putea alege doar una pe care ai folosi-o. Foarte grea întrebarea, Claudiu. Pentru că ele se combină amândouă foarte, foarte bine. Nu știu ce să zic, pentru că soia vine cu proteina vegetală, grisul vine cu carbohidrații. Deci, de amândouă chiar ai nevoie într-un mix. Să alegi doar una, cred că aș alege grisul, pentru că totuși oferă o, cum să spun, carbohidrații oferă o energie mult mai rapidă, sunt asimilați mult mai rapid de către pești. Dacă ar fi să mă duc chiar pe treaba asta, adică să aleg una sigură dintre aceste două, și cred că pe ideea asta m-aș duce, pentru că carbohidrații sunt mult mai ușor asimilați de către pești sau obțin mult mai repede energie, mult mai rapid. Peștele obține energie mult mai rapid decât dintr-o proteină vegetală, proteină din soia, respectiv. Dar ele se combină foarte, foarte bine. Sau aș alege grisul și izolatul proteic de soia. Da. Bun, vă mulțumesc tuturor membrilor. Cei care doriți să deveniți membri, să susțineți canalul, găsiți în descrierea fiecărui videoclip un plan cu abonamentele. Fiecare tip de abonament are și beneficiile lui. Mulțumesc noilor membri, cei care doriți, și aici mă refer la membrii noi și sunteți interesați de grupul de WhatsApp, lăsați-mi un mesaj pe Messenger, mă găsiți cu același nume, pentru că am nevoie de numărul vostru de telefon pentru a vă adăuga în grupul de WhatsApp. Bun. O nouă întrebare din partea lui Claudiu. Eu soia întotdeauna și aș completa cu pișcoturi măcinate. Soia ajută, emulsionează partea grasă a mixului și aici mă refer la făinile animale. Da, Claudiu are și acest rol, dar poți să apelezi la alte ingrediente. Eu m-aș duce parcă pe un aport de carbohidrați mai mult decât pe o proteină vegetală. Acum, aici sunt treburile, fiecare cu ideile lui și cu părerea lui, ce să zic. Da. Poți, de exemplu, să te duci să vii cu o doză de lecitină și ai rezolvat problema cu emulsia între grăsimi și apă, să zic. Bun, săptămâna viitoare am în plan să vorbim puțin, tot am așa aproximativ o oră, să vorbim puțin despre ingredientele de atracție. Am vorbit, pe multele dintre ele le-am enumerat, ar mai fi
cele mai mari ingrediente de atracție despre care nu am vorbit și aici mă refer la extracte. Iar apoi să vorbim despre ingredientele de nutriție, textură, să mai vorbim puțin și despre, după care să mai vorbim puțin și despre partea lichidă, serie din astea de live-uri până vine primăvara și reușim să facem primele partide de pescuit, iar apoi o să ne vedem direct de pe baltă. Bun. Dacă nu mai sunt și alte întrebări, în mare cam astea ar fi despre ingredientele de legătură. Tot timpul gândiți-vă ce mix vrei să îți creezi, care este baza lui și de ce ai nevoie sau ce fel de ingrediente ai avea nevoie ca să folosești în mixul tău. Pentru că de aici pleacă bineînțeles totul. Da. Bun. Vă mulțumesc tuturor de prezență. Sper să ne vedem săptămâna viitoare. Dacă intervine ceva, o să fac un anunț în ziua de duminică, atât pe pagina de Facebook cât și pe YouTube. Dar în principiu rămânem, după cum am mai spus, să ne vedem duminică de la ora 20, o mică prezență live. Mulțumesc încă o dată, vă doresc o seară frumoasă și o săptămână cât mai bună. Vă salut!